Salut! Sunt Ralca Mihai, sunt foarte bucuroasă că ești aici un pic cu mine. O să încerc să țin prezentarea aceasta despre utilizarea cât mai simplă a uleiurilor și cât mai eficientă. Voi ține prezentarea cât mai simplă și cât mai eficientă, da? Vreau să mă încadrez cam într-o jumătate de oră, nu știu sigur dacă o să reușesc, dar eu încerc. Și vă mulțumesc că sunteți aici cu mine și vă felicit că vreți să începeți să folosiți soluții naturale pentru problemele voastre de zi cu zi. Eu sunt Raluca Mihai, am și o prezentare aici, ia să o vedem. Așa, imediat, o dăm noi imediat, gata, ia. Merge? Merge. Sunt Raluca Mihai, sunt mama lui Vlăduț și mai nou a unui cățeluș de 4 luni. Sunt specialist în comunicare și PR, sunt activist de mediu, țin cu planeta și vreau ca noi să nu o bruscăm și să nu o deteriorăm mai rău decât este. Sunt antreprenor de 12 ani, am o firmă care se ocupă cu iluminat arhitectural. Sunt deja premier în doTERRA, am o echipă care folosește soluții naturale deja de aproape 3 ani și am devenit specialist în utilizarea uleiurilor esențiale cu grad terapeutic pentru că am vrut să cunosc mai în detaliu cum funcționează și de ce funcționează așa de bine. Nu o să intrăm în detalii foarte mult. Vreau să vă spun astăzi, scopul meu astăzi este să aflați 3 lucruri cool despre uleiurile esențiale, 3 modalități și 3 modalități de utilizare a lor. Deci foarte simplu, ținem totul foarte simplu și 3 moduri de a-l aduce în casa ta. Vreau să păstrați în minte măcar cele 3 lucruri foarte tari despre uleiurile esențiale. Dacă plecați de aici doar cu asta, de la această prezentare, eu sunt mega, mega fericită. Deci astăzi vei afla cât este de ușor să le folosești pentru sănătatea ta și a familiei tale și cât este de simplu să-ți reiei responsabilitatea pentru sănătatea ta în mâinile tale. Adică în acel moment în care nu știi ce să faci, să ai la dispoziție câteva informații care să te ajute să iei decizii informat. Vei avea un plan simplu pentru a-ți îmbunătăți viața cu foarte puțin efort. Vă promit. Vreau acum să te gândești la 3 priorități de sănătate pe care le ai tu sau cu care te confrunți în familie în mod frecvent și vreau să le scrii celei care ți-a trimis această prezentare, acest link. Durează 2 minute. Gândește-te ce ai vrea să îmbunătățești. Te doare capul, ai migrene, digestive, copiii au febră, răcesc des, durerea este un factor de stres, da? pentru viața noastră de zi cu zi. Sunt foarte multe lucruri pe care ai putea să le îmbunătățești, dar trebuie să te gândești un pic la ele. Așa că îți las 1 minut să le scrii. Sper să primești și eu niște priorități de sănătate de la fetele pe care le-am invitat, da? Gata? Gata? Și cum spuneam, vorbim despre 3 lucruri foarte tari despre uleiurile esențiale. Ele sunt, am impresia că intră cineva în... Ele sunt sigure, sunt 100% sigure.
Am primit. Da, sunt 100% sigure, pentru că sunt 100% naturale. Natura are proprietatea și calitatea de a se regenera în fiecare an, fără ajutorul nimănui. Da? Ea se regenerează cu ajutorul acestor mecanisme de apărare și de protecție pe care ea le are și cu ajutorul uleiurilor esențiale. Da? Deci fiecare plantă are un sistem de protecție al ei și acesta este uleiul esențial al plantei respective. Sunt, cum am spus, extrase din plante cu beneficii extraordinare și sunt pure și potente. Ce face doTERRA este că extrage din planta care este naturală 100%, adică inclusiv testele se fac inclusiv pe puritatea plantei din care se extrage acel ulei și doar dacă nu este alterată sau nu sunt puse substanțe chimice sau îngrășăminte ca să crească, doar atunci are cele mai multe proprietăți și doar atunci doTERRA le recoltează și le trimite către noi. doTERRA, pentru că nu există un sistem de certificare, există foarte, foarte multe uleiuri alterate pe piață. E foarte simplu de pus, de diluat un ulei esențial cu ulei vegetal, de cele mai multe ori sintetic, care nu doar că nu are proprietățile curative și proprietățile de regenerare și de protecție, dar cresc toxicitatea corpului și atunci ne fac mai rău decât ne fac bine. Și atunci doTERRA a apelat la un for superior care are aceste laboratoare de testare a purității, pentru că nu ne putem da seama decât din teste de laborator. Noi, după ce le folosești foarte mult, pe cele de la doTERRA, o să-ți dai seama care nu sunt de cea mai bună calitate, pentru că se simte în miros. Dar până să ai această experiență de lungă durată, nu putem fi siguri de puritatea unui ulei decât după ce am primit rapoartele de testare. Da? Și fiecare ulei de la doTERRA are acest cod pe spatele sticlei care ne ajută să vedem pe un site. Vom vedea, aici are lotul și niște informații. Și după ce adică ne uităm pe acel site și vedem toate testele care s-au făcut. Se fac cam 50 de teste la fiecare lot de uleiuri ca să fie sigur că sunt 100% pure. Dacă sunt 98%, s-au întâmplat cazuri, doTERRA a preferat să nu primească în stoc acele uleiuri decât să ne dea nouă ulei care nu este 100% pur. Sunt eficiente tocmai de asta, pentru că ajută corpul să se vindece singur, da? Îl susține în sistemele lui de apărare pe care oricum le are, da? Dar pe care, bombardat fiind de tot felul de toxine și de amenințări, câteodată nu mai este atât de eficient să ne apere pe noi de diverse boli și atunci apar bolile, apar durerile, apar problemele, da? De asta sunt mai eficiente, pentru că medicamentul este făcut practic din substanța chimică pe care o găsim în uleiul esențial. Doar că sunt făcute în laborator, da? Sunt făcute sintetic și practic nu au toate beneficiile, da? Și în schimb au efecte adverse, fiind toxice, da? Fiind sintetice, fiind făcute din altceva decât lucruri naturale, corect? Și atunci medicamentul, ok, tratează simptomul, da? Și atunci îți este bine pe moment, dar are efecte secundare, de pildă. Eu nu v-am spus povestea mea, pentru că nu vreau să vă țin prea mult, dar copilul meu era mega răcit mereu și nu funcționa nimic la el decât Nurofen. Nurofen care, ok, scădea febra și scădea simptomele de răceală,
dar era foarte des răcit, adică nu rezolva cauza pentru care copilul răcea, adică sistemul imunitar avea nevoie de suport și nurofenul nu l ajuta în sensul ăsta și nimic altceva nu l ajuta. În schimb, efectele secundare ale nurofenului erau problemele renale, de care copilul meu a început să sufere după luni întregi de nurofen. Și doar aceste uleiuri au funcționat și nu doar că au funcționat, au scăzut în intensitate răcelile și simptomele, dar au scăzut și în frecvență răcelile respective. Copilul meu a devenit mai puternic imunitar și atunci n-am mai răcit așa des și viața noastră practic evident s-a îmbunătățit. Da? Uleiurile, pentru că sunt molecule de ulei pur, pot traversa membrana celulară și pătrund în celulă, inclusiv unele din ele pot traversa membrana hematoencefalică. Foarte puține medicamente, da, pe piață fac asta și practic uleiurile esențiale, fără să mai provoace alte daune, ajung acolo unde avem nevoie de rezolvarea problemei și rezolvă cauza, da? Nu doar efectul. Și atunci nu ne mai apar aceleași probleme de fiecare dată, ci ușor, ușor, folosind uleiurile frecvent și în cantitatea care trebuie, ne scade cauza, se rezolvă cauza și atunci nu mai apar simptomele respective. Da? Deci, am învățat că sunt sigure și că sunt eficiente. Da? O picătură de mentă este de până la 70 de ori mai potentă decât un ceai de mentă. Pentru că ceaiul de mentă din plantă este o infuzie de plantă, da? Dar uleiul esențial de mentă este ce atunci când frecăm frunza de mentă și simțim mirosul, da? Acelea sunt niște micromolecule de ulei esențial și gândiți-vă câte plante, câte frunze trebuie să se preseze ca să ajungem noi să avem sticluțele de 5 ml sau de 15 ml de ulei esențial pur. De aceea sunt mult mai potente și de cele mai multe ori ne trebuie doar foarte puține picături ca să rezolvăm o problemă, de exemplu digestivă, că tot am vorbit de mentă. Știm cu toții că ceaiul de mentă face bine la indigestie sau la problemele digestive. O picătură de mentă, de ulei esențial de mentă, rezolvă aproximativ în câteva minute o problemă digestivă chiar recurentă. Da? Și de aceea sunt și rezonabile financiar, sunt ieftine. Chiar dacă cuvântul acesta nu prea ne place, dacă le calculăm în funcție de beneficii și în funcție de câți bani recuperăm noi și nu mai folosim pentru niște medicamente care oricum se strică foarte repede, vom vedea că folosim câteva picături și nu mai folosim. Eu mergeam la farmacie în problema respectivă cu Vlad și lăsam minim 300 de lei la farmacie. La farmacista deja se învățase așa cu mine și ne împrietenisem încât începea să-mi dea discounturi pentru că era clar că cheltuiam mega mulți bani acolo. După ce am cumpărat kitul acesta, mie mi-a luat vreo 2 ani să-l cumpăr, că consideram că este scump, dar după aceea eu n-am mai dat bani la farmacie, n-am mai mers de atâtea de ori la doctor, da, deci am mers mult mai rar la medic pentru că nu mai aveam nevoie, da? Și atunci, dacă făceam calculul la o răceală, în comparație cu cât dădeam pe medic, consultul medicului și medicamente și nopți nedormite și nu mai vorbim despre restul lucrurilor, și foloseam maxim câteva picături din fiecare ulei, din câteva uleiuri, nu chiar din toate. Deci foloseam la o răceală cam câteva zeci de lei, 20 de lei, maxim 30, în comparație cu câteva sute de lei, milioane în
sensul celălalt. Deci plătești câțiva lei pe o doză și vom economisi sute de lei pe servicii medicale. Nu spunem să nu mergem la doctor, dar vom merge atunci când avem nevoie reală. Nu să-mi spună, de exemplu, că are laringită, adenofaringită, îmi spunea mie de fiecare dată că avea gât roșu în gât și febră. Și îmi dădea de cele mai multe ori niște medicamente care aveau tot felul de reacții și care nu rezolvau problema. Deci, am învățat 3 lucruri despre uleiuri. Cine vrea să mi le spună? Sunt sigure, eficiente și rezonabile financiar. Ieftine, da? Sunt sigure, eficiente și ieftine. Vom vorbi mai departe despre 3 moduri de utilizare. Este foarte, foarte ușor de utilizat. Eu mi-am cumpărat kitul, dar am început să folosesc doar 1 lei pentru că doar pe acela știam, despre el citisem și am stat cu un kit de uleiuri în casă, nedesfăcut foarte mult timp, pentru că mă gândeam, aoleu, sigur, nu pot să, sigur greșesc cu ceva. Nu greșim cu nimic. Vom învăța, după ce le cumpărați, vă învățăm să folosiți, vă învățăm în primul rând măsurile de siguranță, care sunt foarte puține și sunt foarte ușor de reținut, și după aceea vă învățăm cum să le folosiți și cum să le folosiți și să le aplicați în momentul în care aveți o problemă. Veți avea un plan clar, foarte bine pus la punct și veți ști foarte ușor, veți fi super încrezătoare să folosiți uleiurile la adevărata lor valoare. Le folosim în 3 moduri: aromatic, topic și intern. Aromatic înseamnă că le difuzăm, da? Le punem într-un difuzor și le folosim, punem apă și ulei, câteva picături de ulei și le difuzăm. În momentul în care le difuzăm, ultrasonicele astea împart moleculele, le sparg în micromolecule și tot aerul din cameră se impregnează, da? Se umple de aceste molecule, micromolecule, și noi le inhalăm. Inhalându-le ajung în plămân și din plămân în tot corpul nostru în mai puțin de 20 de secunde. Asta facem atunci când avem probleme respiratorii, atunci când miroase urât în cameră sau sunt în casă oameni cu răceli și vrem să curățăm aerul de tot felul de microbi, și pentru sprijin emoțional. Nu v-am spus încă, toate uleiurile au și efecte emoționale foarte puternice și foarte importante. O să vorbim un pic și despre asta. Le folosim, deci aromatic, așa, difuzat sau inhalat din palme. Punem pe palmă și inhalăm. Tot așa intră în sistemul nostru foarte rapid. Topic, le folosim topic, local. Le aplicăm local pe piele, în locul în care avem nevoie. Și îl diluăm, de cele mai multe ori le diluăm cu ulei de cocos fracționat pentru efecte optime. De atunci când avem o problemă, de exemplu, de piele, o eczemă, avem nevoie de el diluat, și sunt unele uleiuri care sunt dermocaustice și acelea trebuie diluate. Vom învăța despre asta atunci când le veți primi. Le veți avea la voi acasă și veți ști practic cum să le folosim. Iar intern, le putem folosi și intern, deci aromatic, topic și intern. Intern le folosim în apă, da? Așa cum bem noi. Eu am un recipient aici, să nu fie din plastic, da? Putem să-l folosim într-un pahar cu apă, îl bem, da? În apă, în timpul zilei. Sau putem să-l luăm sublingual, sub limbă, nu avem papile gustative și pielea este foarte fină și intră iarăși foarte rapid în toate celulele corpului, sau în capsule vegetale atunci când nu ne place gustul sau nu ne trebuie, sau trebuie să luăm pe termen lung și avem așa, să zicem așa, un tratament, ne e mai simplu așa. Vreau să vă spun că intern le vom folosi tot la recomandarea consultantului, da? Celei care te-a invitat aici. Nu facem la început, până vă învățați cu ele, nu le folosim
intern, pentru că se pot cauza mici probleme de genul arsuri sau alte inconveniente. Vorbim un pic despre uleiuri. Ele au foarte, foarte multe proprietăți, dar vreau să vă spun câteva dintre ele. Știm cu toții de lavandă că liniștește și că îmbunătățește calitatea somnului, dar lavanda de la doTERRA, pentru că este 100% naturală, are un efect puternic antihistaminic, este folosită foarte des în alergii și cu efecte foarte bune și pentru orice problemă a pielii și inclusiv probleme de inflamații, erupții dentare, copiii, sugarii, la sugari se folosește foarte mult lavanda pentru absolut tot, da? Mela, leuca sau tea tree este un ulei, un fel de antibiotic foarte ușor, are foarte multe proprietăți antivirale. Îl folosim pentru când apar problemele de sezon sau răcelile. Este un foarte bun, iarăși, pentru piele, pentru orice problemă. Lavanda și mela, de exemplu, îl folosesc inclusiv la câinele meu care are o mătreață sau nu știu exact ce are. Îi se descoamează pielea și am făcut un spray cu lavandă și tămâi. Nu, mela nu punem pe câini, mă scuzați. I-am pus odată și după aceea am aflat că nu este chiar indicat. Oricum, am folosit foarte puțină și nu i-am afectat nimic, dar vreau să vă spun că noi le folosim în absolut toate problemele care apar într-o casă. Prima dată ne gândim ce ulei aș putea să folosesc. Și după aceea, dacă nu putem să rezolvăm cu uleiurile, abia atunci luăm în considerare medicamentele, dar de cele mai multe ori nu se întâmplă. V-am spus mai devreme în invitație faptul că cu Vlad am avut o problemă azi noapte și i-am aplicat niște uleiuri, o să vă spun imediat despre ele. A făcut febră copilul și e pentru prima oară după câțiva ani în care răcește, are mucișori, dar azi noapte a făcut o febră un pic mai mare și am reușit să-l liniștesc și să adoarmă și să-i revină starea lui bună foarte ușor, cu 9 picături de uleiuri. Am folosit, imediat o să vă spun, un citric, un amestec, un air și această mela, da? Tea tree. Este un ulei, iarăși, foarte versatil, pe care îl folosim foarte des. Oregano este lemon. Despre lemon un citric. Lemon, am pus lemon, mela și air, am pus pe pielea lui și în difuzor și i-a scăzut în 2 ore febra și s-a liniștit, a dormit și astăzi nu mai avea nici măcar mucișori. Lemon este un puternic antioxidant și ne ajută inclusiv deci curăță foarte bine și degresează orice suprafață. L-am folosit în curățarea naturală, practic n-am mai folosit noi nu mai folosim de vreo un an niciun produs toxic, un produs din comerț, pentru că facem un spray din lemon, On Guard, imediat vă spun despre el, și oțet și bicarbonat și cu asta spălăm absolut orice, iar hota, de exemplu, am spălat-o acum doar cu lemon, nediluat și nu mi-a venit să cred cât de rapid s-a luat. Deci el curăță și pe interior, detoxifică, curăță pe interior tot ce n-ar trebui să fie în corpul nostru, el le elimină, inclusiv pietrele sau nisipul de la rinichi. Da? Este foarte bun să-l avem în casă și inclusiv scade febra pentru că are un efect răcoritor, cum are lămâia. Uleiul esențial de lămâie se extrage din coaja lămâii. Dacă voi știți, atunci când stoarceți o lămâie, vă rămâne ulei uleios. Acela este uleiul esențial de lămâie și iarăși avem nevoie de destule kilograme de
lămâi ca să stoarcem din coaja, prin presare, din coaja acestei lămâi, să scoatem ulei esențial de lămâie. Oregano este un puternic antiinflamator natural, un antibiotic natural, este foarte puternic, este unul dintre uleiurile dermocaustice și asta înseamnă că atunci când îl punem pe neg, arde negul respectiv, da? Dar trebuie să fim foarte atenți să punem doar în locul acela, pentru că altfel va arde și zona de lângă. Iar atunci când avem nevoie să-l folosim în loc de antibiotic, folosim acest oregano, îl folosim tot așa cu probiotic natural și îl diluăm dacă îl punem pe piele sau îl încapsulă iarăși și îl diluăm foarte bine. Îl difuzăm pentru protecția noastră, da? Este iarăși un agent natural de curățenie și îl folosim iarăși pentru copii, într-un amestec pe care noi îl numim flum. O să vă spun despre el la sfârșit, să nu uit. Da, notez aici pentru că vreau să vă spun că oregano, lemon și încă câteva le punem într-un rolon și dăm copilașii atunci când merg la școală sau când începe sezonul răcelilor cu acest amestec și nu mai avem probleme și stăm liniștiți. Menta este unul dintre uleiurile mele preferate. Energizează și are un efect răcoritor, de aceea este bun și în febră sau când corpul este încins, dar este foarte bun și pentru orice durere sau problemă am avea, în afară de disconfortul digestiv, el este bun în migrene, în dureri de cap, punem o picătură aici și am rezolvat problema. Dacă, de exemplu, suntem sufocați, așa, nu ne simțim că nu respirăm sau avem nevoie, de exemplu, să vorbim în public sau avem nevoie să ne exprimăm clar, menta ne ajută. Da? Ne ajută și dacă ne dor mușchii sau avem nevoie de un masaj relaxant, el detensionează. Și sunt foarte multe alte beneficii ale uleiului de mentă, dar vreau să mă rezum la câte puține, pentru că așa am vorbit aici până mâine. Tămâia este uleiul, regele uleiurilor, este bun în absolut orice problemă, de la dureri, deci este antiinflamator, până la regenerare celulară, deci inclusiv în riduri sau în deci probleme anti-aging, da? Dar inclusiv el este, noi spunem că atunci când nu știi ce ulei să folosești tămâia, frankincense. Se recoltează din scoarța unui copac foarte înalt care crește doar în anumite zone. Este foarte scump ca și ulei, tocmai pentru că se extrage foarte greu. Este unul dintre uleiurile menționate și în Biblie pentru rolul său protector. Promovează o stare de bine, am scris eu aici, deci efectiv atunci când îl inhalezi, ți se clarifică gândurile, te strece oboseala. Deci este un ulei pe care trebuie neapărat să-l avem în casă. Avem deja sunt deja studii clinice făcute în rolul lui de regenerare celulară în afecțiuni foarte grave, precum cancerul sau Alzheimer, pentru că regenerând celulele sănătoase îmbunătățește capacitatea corpului de a lupta cu lucrurile, cu celulele nesănătoase, da? Și le elimină. Corpul nostru primește puterea asta de la uleiuri. Cum spuneam, se duce la cauza problemei și ajută corpul să se vindece, să-și facă el funcțiile lui vitale. Trecem la amestecurile de uleiuri pe care doTERRA le-a făcut pentru noi, să ne ușureze munca. Eu, de exemplu, am
amestecat aseară câteva uleiuri, dar puteam să folosesc On Guard, de exemplu, dacă eram mai clară la cap. Este un amestec care susține sistemul imunitar. Atunci când te ustură gâtul sau să vedem ce se întâmplă aici. Se întâmplă ceva? Se întâmplă? Așa. Deci, acest ulei îl folosim în momentul în care ne doare gâtul sau simțim că avem o răceală, că ne ia răceala sau simțim că nu suntem în cea mai bună formă. O picătură de On Guard într-o linguriță de miere amestecată îți trece senzația respectivă. S-ar putea să mai trebuiască să folosești a doua zi iarăși această metodă, dar scapi de cele mai multe ori de o mică răceală. Difuzat iarăși curăță tot ce înseamnă, tot ce este microb, bacterie în aer. Da? Atunci când cineva vine la birou la tine cu răceală, să zic așa, tușește sau așa, imediat dacă dai drumul la difuzor cu On Guard, nu vei avea probleme să iei și tu microbul respectiv. Gama On Guard este foarte iubită, este una dintre cele mai iubite game. Avem spray de dezinfectant, practic. Avem șampoane, detergenți de curățenie, avem săpunuri, asta am vrut să spun, săpunuri de mânuțe antibacterian, natural, fără chimicale și fără probleme, da? Și îl folosim foarte des. Îl folosim și în acest amestec flum de care spuneam. Flum se face cu tămâie, de care am vorbit, lămâie, de care am vorbit, oregano, am vorbit, da, amestecul, On Guard și mela, de care am vorbit. Da, se pun câteva picături, mela sau tea tree, se pun câteva picături, după ce veți primi, vă veți cumpăra uleiurile, noi vă învățăm cum să vă faceți acest amestec și pentru voi și pentru copilași. Sunt diluții diferite, pentru că pentru copii trebuie să le diluăm un pic mai mult și nu veți mai avea nicio problemă de imunitară. Imediat se rezolvă, da, în maxim 2 zile, nu mai stăm o săptămână răciți, deci este mega bine să le avem în casă și eu nu o să vorbesc niciodată prea mult despre rolul lor de protecție într-o casă, da? În momentul în care noaptea te trezești și nu știi ce să faci, în loc să te duci în loc să stai cu Nurofen, cu nu știu ce, din 4 în 4 ore, este cea mai bună și mai simplă variantă și naturală să-ți protejezi copilul și să îmbunătățești starea voastră generală. Amestecul Zengest este pentru orice probleme de digestie, de la balonare până la crampe sau chiar colici la bebeluși, pentru intoleranțe alimentare sau chiar rău de mișcare și greață atunci când ai rău de mișcare sau când ești însărcinată sau, mă rog, ai o problemă, o toxinfecție alimentară, orice problemă ai avea digestivă, Zengestul este un aliat foarte puternic. Copilul meu vomita la orice plecare cu mașina, se învățase sărăcuțul și spunea vomit și aștepta să opresc mașina, nu mai vomita în mașină. Adică la modul ăsta eram noi de profesioniști, de experți. Doar am încercat orice, inclusiv plasturi natural, inclusiv acadele, doar acel sirop cu, nici nu mai știu cum se numește, acela cu somnifer, acela nu l-am folosit, dar restul le-am folosit pe toate și aveau efecte momentan, dar mereu trebuia să le folosim. Acum, de când cu Zengestul, toată lumea
pe cărora le-am povestit despre el și îl folosesc, sunt wow, uimiți că nu mai au problema aceasta de rău de mișcare. Deep Blue este amândouă, eu le iubesc pe amândouă. Deep Blue este un amestec pentru orice tip de durere, de la mușchi până la oase, inclusiv în disconfortul menstrual sau în migrene. Reglează temperatura corpului și el, dar noi nu l-am folosit încă în asta, adică am folosit restul uleiurilor pentru care au mentă în compoziție sau citrice. Este foarte bun. Eu mă învățasem cu o durere care credeam că este gata, așa voi trăi cu durerea asta. Deep Blue te învață că nu trebuie să te mulțumești cu puțin și că poți să-ți îmbunătățești viața cu câteva picături. Iar Breed sau Air se numește mai nou, este amestecul despre care vă povesteam că l-am folosit azi noapte la copilul meu pentru că avea muci și febră și mucus, mă scuzați. Acest amestec este special făcut pentru aparatul respirator. Are în compoziție eucalipt, mentă, mai multe uleiuri care ajută la decongestionarea căilor respiratorii și practic îmbunătățește și calitatea somnului, reglează și sporăitul, asta este un secret pe care vi-l spun doar vouă, ajută la eliberarea sinusurilor și înlesnește respirația, dar mai are și alte efecte, cum vă spuneam, toate, nu am apucat să vă spun despre toate au inclusiv beneficii emoționale, ne ajută să ne clarificăm o situație sau ne ajută să ne înveselim. Acesta ne ajută în depresie, da? Când ne simțim triști și apăsați și fără scăpare, uleiul acesta ne ajută să trecem peste această problemă. Eu îl iubesc. Nu știu dacă să vă mai spun ce fetele. Ia să vedem. Știu că se aude. Mai degrabă. În perioada de sarcină, super. Claudia. Da. Nu. Și aici eu spun despre Air, sticluța Air, dar v-am spus deja. Pentru că ne-a dat în răceli și ne-a ajutat în depresia mea cu care mă confruntam și de care nu știam. Adică corpul nostru ne face cumva să ne settle, nu știu cum, să ne simțim ok cu starea în care suntem acum, pentru că scopul lui este să ne țină în siguranță, dar de cele mai multe ori starea noastră din acest moment nu este cea mai bună și pentru că suntem așa concepuți, ne este greu să ne gândim, wow, dar cum ar fi dacă nu ne-ar mai durea, nu? Cum ar fi dacă aș scăpa de această migrenă, cum ar fi dacă... Da? Și atunci uleiurile asta ne ajută să ne îmbunătățim cu totul starea de sănătate.
Vreau să vă spun foarte puțin despre cel mai bine vândut produs al lui doTERRA. Este un complex de suplimente și nutrienți pe care cumva ne echilibrează în momentul în care avem ori o problemă de digestie, ori o problemă mai gravă. Trebuie începută cu acest Lifelong Vitality Pack. Noi îl folosim regulat și pot să spun că n-aș mai vrea să trăiesc fără el. Cuprinde toți nutrienții de care avem nevoie într-o zi. E ca și cum ar mânca o salată mega mare de cale cu ridic și cu nu știu ce, pe care în mod normal nu le mâncăm. Are un complex de uleiuri esențiale și omega 3, 6 și 9 din surse vegetale și tot așa naturale, 100% pure, fără probleme și fără adaosuri, și are un complex de regenerare celulară care iarăși ne ajută în concentrare, în somn, pielea, părul, unghiile arată mai bine. Se vede o îmbunătățire în primele 3 zile în care le folosim. În mod normal, dacă am mânca numai bio și eco, nu am putea să ne luăm toți nutrienții de care avem nevoie într-o zi din sursele normale și, evident, trebuie să ne suplimentăm alimentația cu anumite suplimente. Cele mai multe de cele de pe piață, cel puțin cele din farmacii, cresc toxicitatea corpului foarte mult și atunci îl stresează în loc să îl echilibreze. Acestea, în schimb, îl reechilibrează, îl liniștesc și corpul, știți că este ca un mecanism de ceas cu multe rotițe, fiecare interconectate. Medicii folosesc fiecare, rezolvă cheița lui, da? Rotița lui. Nu există o medicină holistică în sensul în care să te privească un medic per ansamblu și să spună ok, hai să vedem, nu-ți merge asta, dar nu-ți merge nici asta. Hai să vedem cum putem să facem să le echilibrăm pe toate. Nu există, cel puțin în România, treaba asta. În momentul în care o rotiță se dezechilibrează, toate celelalte nu mai funcționează cum trebuie și de asta trebuie noi să ne uităm la corpul nostru ca la un întreg, da? Nu separat, da? Pentru că noi nu suntem elemente separate, sisteme separate, suntem un singur sistem. Da? Și corpul nostru are capacitatea de a se regenera și de a se proteja, dar trebuie ajutat cu suplimente fără toxine, cu eliminare de toxine și de lucruri ambalate și conservanți care există în alimentația noastră prea mult. Am vorbit despre uleiuri și acum și despre cum putem să le folosim și o să vă spun 3 moduri de a le achiziționa, pentru că toată lumea trebuie să aibă aceste comori acasă. Putem să le cumpărăm retail cu amănuntul, e cel mai scump mod de a cumpăra uleiuri și noi nu îl recomandăm. Puteți cumpăra din orice magazin și nu recomandăm pentru că este foarte scump. Putem să ne cumpărăm un kit și atunci vom beneficia de discountul pe care doTERRA l-a făcut special pentru noi și vom avea un set de uleiuri pe care îl putem folosi în absolut, să zicem așa, 80% din toate problemele de sănătate și în stările de ce probleme avem noi, da? Și primim, deci după ce că le primim reduse ele, primim și o reducere de 25% pe viață pentru orice alte produse pe care le vom cumpăra.
acest kit nu vă obligă la niciun fel de achiziție ulterioară, pur și simplu te-ai cumpărat kitul și beneficiezi de acest kit și beneficiezi de toate mă scuzați, îmi spunea cineva că nu poate să intre, nu știu, eu nu mai pot să dau acum să intre. Beneficiezi de kitul ăsta și de tot ce înseamnă el și Wholesale Plus puncte gratuit, îl primești tot așa, primești reducere de 25% față de retail și obții puncte gratuit în cadrul programului de loialitate în momentul în care, dacă vrei să-ți mai comanzi alte produse, ți le vei comanda în anumite perioade ale anului sau ale lunii. Da? Vom vorbi despre asta foarte curând, în momentul în care te-ai decis, ți le-ai cumpărat și le primești acasă. Noi îți vom oferi, ia să vedem cum era aici, tot suportul, da? Aici sunt câteva dintre kiturile pe care doTERRA le are. Eu vreau să vă vorbesc despre Family Essentials și despre Home Essentials, în primul rând. Este un kit de copii cu rolonuri făcute special pentru ei, sunt diluat deja să le aibă la ei și mai este un kit pentru cei care vor să facă și să înceapă din acest moment un stil de viață super sănătos, da? Dar pentru noi ceilalți care avem tot felul de probleme medicale sau suntem ocupați și avem alte interese în acest moment, vreau să vă vorbesc despre kiturile despre care am vorbit, care conțin uleiurile despre care am vorbit mai devreme, da? Acesta este un kit cu sticluțele de 15 ml și conține un difuzor, iar acesta, Home Essentials, da? Conține un difuzor, iar acesta este Family Essentials și are cele 10 sticluțe de 5 ml, da? Și nu conține difuzor. Acesta este 268 de euro. Da? Cel cu difuzor și sticluțele de 15 ml și acesta este 136 de euro, 75, dar nu conține difuzor, da? Și are sticluțele de 3 ori mai mici. Cel mai avantajos este acesta, da? Pentru că v-am spus, conține tămâia, conține amestecurile pentru respirator, pentru digestiv, pentru imunitar, pentru orice problemă avem acasă. Sunt de 15 ml și dacă avem o familie de minim 2-3 persoane, avem nevoie și un copil acasă, avem nevoie și de un difuzor. Da? Este o investiție pe care o veți recupera foarte rapid, în maxim un an, pentru că cum am spus mai devreme, veți economisi bani pe medicamente foarte mulți și bani pe vizite la medic foarte dese. O sticluță de 15 ml are în jur de 240-280 de picături și gândiți-vă că la o răceală, de exemplu, avem nevoie de maxim 10 picături, iar într-un difuzor punem pe zi maxim 6 picături din uleiuri diferite. Deci ne ajunge un kit minim 2 ani, timp în care nu mai avem sau avem ameliorate foarte mult simptomele. Da? Iar Family Essentials Kit este cel cu sticluțele mici și fără difuzor. Este un mod foarte ușor de a începe să le folosești. Dacă acum, în acest moment, le vrei, ți le dorești și nu știi cum să faci rost de 260 de euro, de 136 cred că poți să faci mai ușor. Și vreau să îți propun o ofertă la această
în această lună. Dacă stai cu mine până la sfârșit. Mai știu că v-am ținut mult, dar imediat terminăm. Nu vă mai spun, vă spun doar asta. Promoția lunii. Vreau să vă spun că pentru un kit mare, în această lună, doTERRA oferă în fiecare lună câte o ofertă. De obicei este 1 lei. Acum a fost foarte generoasă și dă mai multe uleiuri. Pentru kitul mic veți primi un red mandarin, un ulei de mandarine și un ulei de tangerine. Iar pentru kitul mare, pentru care mai multe puncte, doTERRA calculează în puncte ofertele, mai primim, în afară de cele două, de red mandarin și tangerine, primim și lime și clementin. Deci e un set întreg de citrice, sunt niște uleiuri foarte bune de avut în casă, sunt foarte versatile, le folosim de la curățenie până la imunitar, deci totul între ele. Unele sunt sedative, altele îți dau emoții, una dintre ele, red mandarinul, de exemplu, este adaptogen, adică se adaptează la nevoia corpului. Dacă ai nevoie de somn, îți este sedativ. Dacă ai nevoie de energie, îți oferă energie. Da? Vreau să vorbim foarte, foarte puțin despre fiecare. Deci red mandarin, v-am spus, este util în orice problemă digestivă, de piele și în respirator. Îl putem folosi în crema de mâini sau de față, putem să-l punem pe un tampon din acela, o dischetă, în dulap și folosim pentru mirosuri neplăcute. Pentru problemele digestive îl aplicăm aplicăm local. Tangerine este un ulei foarte tare, este antioxidant și susține sistemul imunitar, ne ajută în relaxare și în anxietate sau stări nervoase, în tristețe ne înveselește, în celulită sau probleme de piele și ne ajută inclusiv să slăbim. Da? Deci aceste două le primiți la kitul mic și vreau să vă zic de această ofertă că în afară de cele două, eu dau în această lună un difuzor gratuit pentru cele dintre voi care își doresc uleiurile foarte mult, nu au bani pentru kitul mare. Este o ofertă foarte bună și de nerefuzat de la doTERRA cu aceste două citrice și atunci eu vreau să vă ofer gratuit acest difuzor și atunci practic aveți kitul complet, da? Iar celor care își cumpără kitul mare, primesc în plus față de ce am spus, lime, da? Un ulei foarte bun, deci are și o aromă minunată și e foarte bun în concentrare, depresie sau oboseală. Este foarte bun în dureri sau inflamații și inclusiv suport limfatic și drenaj limfatic pentru slăbit în perioada asta. Este foarte bun și imunitar și chiar în sistemul urinar și digestiv este bun. Au foarte multe proprietăți, cum v-am spus, și emoționale, dar nu putem să vorbim, că vorbim prea mult despre ele. Clementină este un ulei care iarăși înveselește și aduce liniștea. Este bun pentru activarea metabolismului și susținerea sistemului imunitar. Dacă îl folosim local pe piele, ne dă un sentiment așa de spa și ne ajută în imperfecțiunea pielii și în detox, dacă îl luăm în detox, îl luăm intern, o picătură, două, pentru un detox foarte ușor. Avem aici, de exemplu, niște rețete cu aceste uleiuri pentru a înlocui produsele toxice de care vă rog să vă informați, pentru că produc dezechilibre hormonale, alergii, tot felul de probleme foarte grave pe care le putem elimina foarte simplu cu ajutorul uleiurilor. De exemplu, un balsam de rufe este foarte ușor de făcut cu clementină, lime și 3 picături de clementin, 3 de lime și 3 de lemon în foarte puțin oțet.
o băutură energizantă, iarăși fără taurină și alte produse foarte toxice, apă, 2-3 feliuțe de citrice, 2 picături de clementin și un pic de sare și un pic de sirop de arțar. Avem un scrub, iarăși, foarte bun pentru celulită și pentru... și îți vine să-l și mănânci. Și cred că și poți să-l mănânci. Nu poți, că are ulei de cocos. Deci zahăr, ulei de cocos, pastă de vanilie și 2 picături de clementin. Și gata, ai un scrub natural, foarte eficient, cu multiple beneficii. Da? Pașii următori sunt să vă spunem noi ce primiți după ce vă luați uleiurile, dar asta probabil că o să vorbim, o să vă spună cea care v-a invitat aici. Eu doar vă spun că suntem la dispoziția voastră să vă învățăm să le folosiți, să vă ajutăm să vă faceți un plan personalizat pentru nevoile voastre și ale familiei voastre, cu tot ce aveți nevoie să vă înlocuiți produsele toxice cu soluții naturale eficiente, da? Veți mai primi un suport într-un trib, o platformă făcută special pentru voi, cu tot ce aveți nevoie să citiți, să întrebați, da? Aveți grupuri tematice. Deci este foarte bun acest trib, este o librărie practic de resurse. Avem în plus specialiști, suport, live chat de specialiști și aici răspunde cineva mereu. O librărie de resurse și, cum v-am spus, deci o librărie de resurse, cum faceți, ce faceți să nu depindeți de nimeni, da? Să aveți toate informațiile la îndemână. Și în plus primiți de la noi cadou o aplicație mobilă. Aceasta este aplicația mobilă, care e cumva cam 100 de lei. Voi o primiți gratuit și vă spune în orice moment ce să folosiți, ce uleiuri să folosiți pentru orice problemă de, nu știu, de răceală, de exemplu, de durere. Îți spune aici, uite, răceală, de exemplu, ei caută și îți dă ce să folosești topic, ce să folosești local, ce să folosești intern și din ce uleiuri ai, sigur vei găsi o variantă. Da? Uite, ți arată aici că ce să folosești local, aromatic și intern. Da? Ok. Vei avea acces în grupul nostru în care ai de foarte multe ori șanse să câștigi premii sau diverse produse. Și ce mi se pare mie cel mai tare este un program de educare care se desfășoară în mod continuu. Acum este live, îl facem live în grup pe diferite topicuri. Sunt 8 topicuri de discuție și după ce primești le vezi în timpul tău liber și vei ști practic ce să folosești și cum. Vei mai primi, atunci când îți iei uleiurile, niște e-book-uri cu informații pe care iarăși rețete, descriere ale uleiurilor și o comunitate care îți va fi la dispoziție atunci când ai nevoie. Da? Nu vă mai spun, atâta vă spun, că vom avea experiențe pozitive, avem clase de uleiuri mereu și sprijin și comunitate de care practic avem nevoie cu toții. Vreau să închei cu un citat. V-am ținut foarte mult, îmi cer scuze. Felul în care gândești, te comporți și mănânci poate să schimbe soarta a 30-50 de ani din viața ta. Mi se pare un citat foarte, foarte bun în momentul în care noi aflăm că ce punem pe piele și ce luăm intern
trebuie să fie cât mai curat și noi să fim cât mai atenți la ce facem cu corpul nostru, pentru că nu îl putem schimba. Acesta este corpul nostru, nu avem altul. Dacă se strică, este destul de greu să îl refacem. Și vă las acum să vă gândiți la asta și la aceste oferte. Sunt valabile în luna aprilie. Da, la kitul acesta mic și drăgălaș primiți difuzorul acesta și uleiurile Red Mandarin și Tangerine. Trebuie să luați legătura cu noi pentru asta, pentru că aceste uleiuri le primiți prin programul Diamond Club. Este un program pe care doTERRA îl face ca să aducă la cât mai multe persoane în casa lor uleiurile și de asta dă aceste bonusuri. Vă las, vă mulțumesc. Dacă aveți întrebări, contactați persoana care v-a invitat sau scrieți-mi. Sunt la dispoziția voastră și ne vedem în grup după ce vă cumpărați uleiurile. Vă pup și vă mulțumesc din suflet pentru că ați fost aici atâta timp, o oră, v-ați luat din timpul vostru să aflați despre soluțiile naturale. Vă îmbrățișez și de-abia aștept să vă cunosc personal. Vă pup, pa, pa! Un weekend minunat!